Bună ziua! În primul rând, vă mulțumim că ne-ați primit în locuința dumneavoastră. V-aș întreba care au fost cauzele pentru care ați hotărât să încercați capsulele Incoherent. Am avut probleme cu retenția urinară. Cel mai important a fost că nu puteam călători pentru că din 20 în 20 de kilometri mă uitam unde aș putea fugi la toaletă, iar noaptea trezirile foarte dese au fost groaznice. Am început să folosesc de probă. Primul an a fost de probă, iar acum, aproximativ în al treilea an, pot călători 300 de kilometri fără să caut benzinărie unde aș putea opri. Am și muncit, am și călătorit mult, am fost și în societate, dar a fost neplăcut pentru că tot timpul a trebuit să alerg la toaletă. Care este experiența dumneavoastră? Aproximativ de 3 ani, dacă dimineața pornesc la un drum mai lung, atunci iau 2 capsule. Seara, întotdeauna 2 capsule. De 3 ori merg pe zi la toaletă, deci capsulele mi-au schimbat viața. Deci, funcționează? Da, o maxim. Pentru mine sunt foarte bune și am și recomandat mai multor cunoștințe. Vă mulțumesc frumos și mă bucur că aveți părere pozitivă despre capsulele Incoherent. Și eu vă mulțumesc.